de răce ești. Te-am crescut la sânul meu și n-ai ezitat o secundă să mă muști. Doamna mea, nu vă simțiți bine? Mai eu? Mai moldoveancă nesimțită! Dacă ești eu, Bucovina... Taci! Taci că te joc în picioare, te îngrop în pământ, te arunc în apele astea să scap lumea de o proastă ca tine! Dar și mama măse am făcut să-mi iert eu jurăturile astea! Ce am făcut? De Marius? Te-ai îndrăgostit de Marius? Așa, și... Eu nu am putut, nu am putut să fac așa ceva. Tu crezi că ești suficient de deșteaptă să te ascunzi de mine? Cum ai cutezat tu? Cum ai cutezat tu să ridici ochii la Marius? Cum a fost posibil așa ceva? Moldoveancă nesimțită, tu crezi că eu, dacă îți dau hainele mele, îți dau și bărbații mei? Lumea Iria, dar dumneavoastră, doamna mea, care eu v-am servit ca un câini crencios toată viața mea, nu vă este rușine obrazului să-mi vorbiți în felul ăsta? Nu-mi fie rușine, măi dobitoaco, ți-a dat o perlă, tu crezi că te ia și de nevastă?